tiny bubbles in the wine. Make me happy, make me feel fine. Tiny bubbles make me all over with a feeling that I'm gonna love you more. Tiny bubbles in the wine make me happy, make me fine. Tiny bubbles make me warm all over with a feeling that I'm gonna love you till the end of time. So here's the golden moon and here's the silver sea, but mostly here is toast to you and me. Tiny bubbles in the wine make me happy, make me feel so fine. Super melodie! Foarte tare! Nea Boieru, foarte tare invitatul. Noi suntem la capitolul foarte tare. Foarte tare o să fie și fundul alunelei, pentru că i-am auzit în pauza publicitară pe aici, punând la cale niște treburi, niște operații, niște chestii. Bună dimineața și bine ați venit! O să vă spun imediat despre ce e vorba cu fundul alunelei, de ce foarte tare. Domnul doctor, deci eu nu mai știu numele noastre, pentru că vă spunem Abu Abu. Și dacă noi vă alintăm Abu Abu, Bacher, Abu Bacher. Păi noi suntem mai mulți împrăștiați așa în lume. Bacheri. Deci Becker, vine așa de la Becker. Becker știți ce înseamnă în engleză? Nu. Brutar. Brutal? Nu, mă gândeam că traduceți în limba noastră. Nu, în limba... Ce înseamnă? Înseamnă ceva? Nu. Nici Abu? Abu înseamnă ceva? Abu înseamnă tatăl. Tatăl? Tatăl, da. Aha, și ar veni Abu Bacher, Abu Bacher? Tatăl lui Bacher, cum ar veni. Da, așa s-ar traduce? Da. Liber. Da, medic și flebolog și estetician cu dublă specialitate, dar ce e mai important, că sunteți singurul medic din țară brevetat, să spun așa, pe ridicarea feselor cu fire. Pentru că, din câte am înțeles, cel mai des se face implantul acela fesier, da. Dar are o grămadă de contraindicații. De complicații, nu contraindicații, vreau să zic așa. Implantul în sine arată frumos, dar sunt foarte multe probleme. Uite, zona ca ea e o zonă mai murdoară, mai... și de aceea... Mai expusă sau cum? Expusă, așa. Deci acolo da. Știu de unde... Na. Fel de... Omul merge la toaletă, trebuie să meargă. N-ai ce să faci. Nu poți să-i spui la un om, nu te duci la toaleta timp de o săptămână. N-ai cum. Și atunci, când merge, nu se infectează. Deci trebuie un regim mult mai special. Trebuie să aibă baie de aceea de șezut. Deci dacă pune implantul siliconul, vreau să zic așa. Deci la implantul siliconul trebuie să ai foarte mare atenție. Foarte mare atenție. Timp de vreo o lună sau 45 de zile să aibă baie de șezut. Dar sunt și persoane care își fac implant? Da, sunt unii, da. Și după aceea, foarte important, el nu poate să sta la început vreo 2 săptămâni pe fund, pe șezut. 2, nu mai bă un colacel special. 3, dacă merge la toaleta, trebuie să meargă să facă exact ca turcii. Deci model turcesc. Deci nu poate să stă. Asta e, na, jucărie, cine vrea face. Dar cel mai e grav lucru, e zona și traumatizantă. Deci sânii e altceva. Deci sân, când punem implant la sân, mă rog, mai merge fetele la băieți, se joacă puțin. Aia e o zonă traumatizată. Deci toată ziua, deci poți să stai pe ea. Deci, și dacă puțin este un joc, într-adevăr devine traumatizant și scoate implantul. De aceea e o zonă foarte sensibilă. Noi am venit cu 2. Și foarte important că nu poți să faci injecție. Deci să faci intramusculară. Da, o problemă și trebuie să faci... Da, ai o problemă și vrei să faci. Nu ai cum să faci acolo, că direct intri cu acul implant. Deci n-ai... E riscul foarte mare. De aceea, noi venim cu tehnologia asta mult mai modernă. Care ce implică? Ce înseamnă? Sunt niște fire speciale, ridică efectiv, ridică
fesele ridică în sus și aparent pare și picioarele un pic mai lungi. Da? Deci noi nu lungim picioarele, dar totuși, deci dacă te gândești așa, fesa este coborâtă în jos, ai ridicat-o puțin acolo vreo... Automat lungimea piciorului e alta. Se lungește piciorul și zice... Vizual, așa, că practic piciorul e același, nu e altul. Piciorul e același, nu am lungit piciorul. 0788 000008. Telefon cu tarif normal, colega noastră Ana vă răspunde, este telefonul emisiunii și dacă aveți vreo întrebare, vreo curiozitate, puteți desigur să sunați sau să trimiteți mesaje. Cele care vor veni, întrebările care vor veni pe parcursul emisiunii, vom încerca să le răspundem acum. Nu numai Cine sună după emisiune, Ana va răspunde toată ziua la telefon. Poate să vină consultații gratuite pentru care sunt înscris în emisiunea dumneavoastră, ca sunt telefoanele acum, care se înscrie. Cod așa, cine sună astăzi, mâine, zilele următoare și spune este înscris, că pot să-i ofer o consultație gratuită pentru emisiunea dumneavoastră. Cine sună astăzi, mâine, poi mâine, câteva zile și spune că l-a văzut pe domnul doctor în emisiune, e ca un fel de cod de intrare așa la o consultație gratuită. Ea vine cu mine. Auziți, dar ce vreau să vă întreb, e pe viață asta cu... Te interesează? Da, chiar că te-am auzit și o șotind în... Nu-i pe viață. Da, cum e? Cât ține? Deci, un fir de la producător, el îți dă garanție de 5 ani de zile. Sunt foarte lent absorbabil. De exemplu, care vin la mine și fac lifting facial ancorat, deci ridic și fața. Dar se poate cu alte fire, altfel de fire. Da, cu fire, dar i-am ridicat. Deci nu e doar pentru fese. Deci bine, sunt altfel, dar sunt niște implanturi, să zic așa, dar sub formă de fir, să zic, arată ca un fir, dar el nu fir. Nu-i fir. Dar ca să vorbim așa pe înțelesul tuturor, e ca și cum coși două bucăți de material, pac și le pui cum vrei. Așa e și cu asta, ei practic mușchiul, ce luați noastră și îl coaseți unde vreți să-l mutați, nu? Eu nu cos nimică. Deci la față, la nivelul faței, eu cobor din zona asta temporală cu firele, sunt niște, să zic, instrumente speciale pentru așa ceva, care mă întorc cu fire și le agaț și le ridic. Fața o ridic efectiv așa. N-am nicio cicatrice. Nu se vede că e agățat. Nu se vede absolut nimic. Se vede singura chestie. Eu spun ce se vede. Încă a fost filmată la antena de Canal D. Deci viu în sală de operații. Se ridică când am ridicat, de exemplu, fața, într-adevăr se face puțin creț aici, că se ridică fața și se adună piele sus, în zona temporală aia. Dacă ai un pic de par, nu se vede nimic. La o lună jumate, nu se mai vede deloc. Nu se mai vede absolut nimic după aceea. E foarte tare pentru dar la mei 5 ani de zile fesele ca fesele. Ai venit cu anestezie locală, exact cum tu duci și scoți o masă, domne. Deci ai venit cu anestezie locală. Cu anestezie locală. Că l-aștept pe Claudiu, că nu vreau să mă bag eu la fundul tău să zic că lumea că am înnebunit. Să ne exemplifici ce vrei să-ți faci, că eu nu înțeleg de ce ți-ar trebui ție ridicare de fese la 20 de ani. Da, ai ridicat-o puțin, hai că nu vreau să pun eu mâna. Ai de cap! Nu se poate! Haideți că am body! Deci cum? Arătați-ne, domnul doctor. Deci, cum ai ridicat-o în sus, automat piciorul se vede mai lung. Hai, lasă, stai cu pantalonul, că se vede și prin pantalon. Deci așa cum este ea, dacă ridici așa, deci automat zona asta se vede un pic mai lungă, știți? Am înțeles. Îmi dai voie să pun mâna, da? Da. Ar fi bună să mergi la technician să nu lasă să punem mâna. Ați avut cazuri de astea? Să vină să nu puneți mâna pe sânii mei, dar faceți-mi implant? Nu ați avut cazuri de astea, nu? Cine vine cu mintea deschisă pentru treaba asta, nu? Am avut odată una din Nigeria, avea varice și cica, zic, dezbracă-te. Cum să mă dezbrac? Păi și cum vreau să-ți văd picioarele? Uite așa, nu, n-am înțeles, nu, du-te la altul. Deci mai sunt oameni din ăștia care, acum, Deci la medic trebuie să te dezbraci, n-ai ce face. Asta cu lifting-ul rămăsese normal că este dezbraci. Cu lifting-ul care? Că amândouă sunt lifting de fese sau lifting de... Lifting-ul facial, chiar că e tare revoluția în domeniu, pentru că am văzut pe Discovery un documentar la un moment dat, o doamnă mai în vârstă își făcea un lifting dintre ăsta și i-a băgat cu șuruburi în cap pielea aia, toată pielea i-a tras-o și i-a dus-o undeva sus și i-a prins niște șuruburi. Așa facem și noi înainte. Bine, ca să decoleze toată fața
Unde să decoleze, domnule? Lăsați-o acolo, unde să plece? Cum să decoleze? Ca să decoleze toate fața. Aoleu, Să pui înapoi, e tare traumatizant. Deci 2 săptămâni aia este umflata, are edeme, deci umflator, are echimoze, deci care se învănătai, dorer, nu știu ce, sensibilități, nesensibilități. Știți cum îi dezlipea, Neața, știți cum îi dezlipea fața de pe față, ca să zic așa? Am văzut și el, da. Deci cu ranga mai avea un pic de cirun. Nu, era o spatulă specială. Nu e chiar așa, da, Hai, nu nebuni lumea. Nu e chiar așa. Nu, se face finuț. Domnul doctor, ce finuț, domnule, că trăgeau de chelea aia. Aici e nervul facial, nu poți să faci așa cum zici tu, ca ala nu mai om. Și știți care a fost culmea culmilor? Deci după ce a dezlipit-o, după ce a tras, ce credeți că face doctorul? I-a dat pe la nas. Scoate bormașina. I-a făcut 2 găuri în scalp. Băi, se vede că ai venit. Băi, pe cuvântul... Nu așa se face? Și i-a prins 2 holșuruburi aici. Deci aveți cuvântul meu. I-a băgat 2 holșuruburi. Nu mă ascult că m-am mințit. Sunt mai multe tehnici. Auzi, dom'le, se folosește și asta sau... Scoate-ți-l, te rog frumos, din platou. Scoate-te din platou, te rog frumos. Vântul! Ce cu el? E prea, auzi, e prea încărcat. E prea încărcat. Mă rog, bă, cuvântul meu au o bormașină. Are 3 baterii. Deci ăștia 2 vorbesc prostii, credeți-mă. Doamne, eu nu fac o bormașină, mă las să Eu vreau la fund ăla lifting. Păi asta e și poți să-l de la fund la față. Claudiu! Vezi, cineva ar putea să tragă concluzia că ai o față de da. Eu nu fac o bormașină, lasă-mă cu bormașină. Eu nu fac o bormașină. Îmi pare rău, tehnologia dumneavoastră este depășit. Ai cu flex. Face cu flex. Ia flex așa. Ia tăia gâtul. Ce spuneați că aveți nevoie? Nimic! Băi, când am avut nevoie de tine aici, ca să nu pun o mână pe fesele ei, nu erai, ai dispărut. Acum ai venit, te bagi în seamă, ne bulversezi discuția. Eu n-am pus mână, nu. Domnul doctor operează fără să pună mână. Da, din privire așa, pune acolo. Păi despre asta vorbim aici, că nu se mai face așa. Nici cu bormașina. Reflexul sunt niște fire speciale care se ancorează și se ridică toate fața și valabile 5 ani de zile. Și asta e foarte interesant, că nu există tăieturi peste tăieturi și rupturi. Deci eu tai așa în zona băgați, parului. ați spus că băgați pe sub piele o ustensilă, că zicem așa, cu un fir și firul ăla agață fața. Ridică așa și fără să mai zic cum zice el, trebuie ceva, eu știu ce spune el, că aia e veche. Bagi bormașina în capul omului ca să ai unde să agați pe el. E o chestie veche, mă. Auzi, mă, că e veche și traumatizant. Am înțeles. Lăsați un pic, faceți operația cu soțul lângă. Cât de tare vreți să zâmbească în permanent? Da, nici chiar așa. Adică cât puteți să trageți oricât, așa, să stea tot timpul așa? Da. Auzi, eu îți aduc niște poze, să vezi. Deci la o femeie de 70 de ani. De 70 de ani. Cum arăta? Da, îmi pare rău că... Apropo. Eu ți-am zis că au intrat o dată trecută, acum săptămâna trecută, a făcut o doctoriță care au filmat așa de la Canal D. Și au dat-o de 3, 4, 5 ori, că i-a plăcut chestia. 70 de ani, nu-i puțin. La 70 de ani, ele sunt foarte multe. Și am ridicat-o și arăta imediat. Deci imediat, nu a doua zi. Arăta de cât? Imediat arăta de cel 50? Puțin, da, un 50-55, 60 să zic. Anestezie totală sau... Locală. Locală. Deci eu cu ea vorbeam. Generală? Nu, generală, nu nimic. Deci asta spun eu. Exact cum vii, te duci și la un varic, pac, pe locală și ai plecat acasă. Dacă e cu locală, omul mai deschide ochii, se uită, vă spune, îmi place, nu-mi place. Hai, bă, lasă-o! Dar n-are cum să nu-i placă. Deci un om care auzi, o femeie care, de exemplu, are lasata fața ei, are ptoza coborâtă, are foarte multă piele, de exemplu, pe cât un gât bătrân. Și asta se ridică? Și pielea de pe gât se ridică? Tot cu tuniu. Doctor, dar știți care e întrebarea mea? Totul se ridică. Ea vrea totul funduniu, da? Fundul, uite-te la ea, dar pune tu mâna. Ridică așa. Vezi cum piciorul ei se face mai lung. Nici nu mă uit, nu că să pun mâna. Auzi, uite-te în diferență. Nu mă uit! Asta și alaltă. Eu mă uit la fundul doar... E frică de tine, vezi tu? Mai eu mă bucur că a făcut vreun bărbat care e frică de nevastă sa. Deci eu îl chem să pună mâna. Nu este adevărat, domnule, mie nu mi-e frică, domnule, adică nu... Da, Eu, când ajung acasă,
Toți suntem așa. Sunt bărbat sub pat. 0 pardon, cu 8 în coadă și restul tot de 0. Ăsta e telefonul pus la dispoziția telespectatorilor pentru întrebări. Dacă aveți o întrebare, eu ieri am avut un varic, de exemplu, foarte. Da, stați că ajungem la varici. Ultima întrebare, că vreau să trecem la varici, că vă lăudați cu o chestie și vreau să discutăm. Da, vreau să mă laud. Păi nu, tocmai de asta, da. Înainte de asta, vreau să spuneți că... Un caz mai complicat, să mă amintesc să nu lui. Trageți fața, ziceți, da? Așa, trage. Bun. Da. Dar nu vă supărați, când trage, unde o băgați că se duce... Deci, dar nu, da, să mută ochii mai sus. Nu, uite la el. Păi cât? Te rog frumos, explică la omul ăsta, vezi că mă enervează. Auzi? Păi uite, imaginează-ți doar că ca și cum ți-ai ridicat cu palmele. Uite. Păi uite, ai mutat un centimetru. Uite, așa, în sus. Păi ai mutat un centimetru, da? Da, Păi și se duce părul pe spate. Se duce părul. Doamne, ferește. Păi scoateți-l din emisiune, te rog frumos. Stimați bărbați, de acum încolo, mai ales aia care aveți chelie aici, așa, știi? Da, o să aibă păr pe spate după de ei. Asta vreau să vă zic, deci când vă mai zice lumea că aveți chelie în vârf, ziceți, nu e chelie, bă, mi-am întins fața, mi-am tras fața. Așa, nu e așa, stimați telespectatori. Unde se duce? Omul ăsta habar n-are, nu știe nimica și apărează. Crezi că a studiat degeaba ca să mute fața? Deci, fiți atenți. Știți vorba aia, mi-am mutat fața la spate? Cred că dumneavoastră puteți să faceți asta. Băi, ce a dat lui ăsta? Ce cu tine? Ce ai băut? Deci, se ridică, ascultă-mă, Cristina. Hai cu tine vorbesc cu el, nici nu vreau să vorbesc. Ignorați-l. Da, uite, așa mă întorc cu totul. Fii atentă. Foarte bine. Deci când se ridică, stimați respectatori, se ridică așa, către zona așa, către ureche, către tâmplă aici, așa. Da. Și într-adevăr, cum zice el, are un pic de dreptate, dar un pic acolo, 1%. Deci pielea asta în exces, așa, se mută aici sus, la zona temporală, care rămâne cărața, am zis-o și eu ei. Dar tu erai plecat pe bea cafea. Rămâne o lună jumate. După o lună jumate ala dispare. Curățeala aia care e. Dar dacă vă rog eu mult de tot și vă lasă, n-ai tu față de discuția asta. Te rog, nu te mai băga. Puteți să trageți barba pe chelie. Că aici mai mult păr decât sus aici. Chiar mă interesează. Uite, ea vrea să-și ridice fundul. O interesează. Ridică, dragă, fundul. Dar ridică-ți fundul de pe asta, că aici am pun eu de obicei cafeaua. Mă gândesc că sunt foarte multe femei interesate de treaba asta. Imediat și de varice, fără prea multe traume, pentru că, spre exemplu, gâtul e primul care se deteriorează la o femeie. Vezi? E primul care te trădează. Corect. Gâtul a spus vârsta. Oricât te-ai înfrumusețat și te-ai împopoțănat, gâtul te-a trădat. Și pentru gât se poate la fel de ușor să bagi două fire și să-și întinzi. Fiere, fara, chirurgie. Dar dacă n-ai probleme cu fața e ok, dar te deranjează doar gâtul. Da, se poate face numai gâtul. Dar nu prea cred că să fie... Vine o femeie care trebuie să fie făcută, înseamnă lifting de înainte. Deci nu se lasă numai gâtul. O femeie care s-a îngrijit, sunt și femei și la 70-80 de ani care n-au murit pe față, domn doctor. Da, dar știi cum e? Nu. Structura osoasă e foarte lată. Deci sunt femei care au oasele mai late și atunci, într-adevăr, procesul de împătrânire apare mai puțin la ele. Da, dar sau femei mai groase, adică mai pline, mai plinuțe. Și atunci, exact cum aia fac, dacă sunt mai pline, într-adevăr... De la domnul doctor vine vorba, ți-am luat gâtul. Deci se poate să n-ai riduri pe față, dar să ai un gât problematic. Deci se poate face și gâtul, se poate face. Nu sprâncene, se poate face numai frunte, se poate face numai fețe, adică mijlocul feții, se poate face numai gâtul, se poate face numai fundul. Da, eu vreau numai... Asta e o întrebare preventivă, așa. Mai puteți ridica și alte lucruri? Nu. Pentru tine nu. Nu sunt orolog. Pare rău. Nu le întreb și eu preventiv, că ăștia au auzit că... Da, cu ce vreți să vă lăudați? Se mărește. Vă lăudați că nu aveți niciun fel de recidivă la capitolul varice până acum. Putem noi, da, exact, lăuda. Asta e una, dar doi, am avut niște cazuri foarte grave, foarte grele, care au venit, deci, bine, nu din București. Și ieri chiar am avut unul care e din Brașov, cochiag pe toate safena, deci toate
safena principală, aia mare, gret safena, cum ar veni, până la unde se comunica cu femorala, cu aia mare, cu vena cea mai mare. Deci asta nu sunt cazuri ușoare. Nu oricine. Sunt foarte mulți medici flebologi, care nu orice chirurg, zic, care se ocupă cu așa ceva, și care care refuză și nu fac așa ceva, că lor e frică. Dar de ce? E frică din cauza că orice chiac care pleacă din sistemul superficial către sistemul profund este posibil de o embolie. De aceea i-am pus eu pe tratament pe omul, nu știu dacă mă vede, dar am avut mai multe cazuri din asta care grele. Deci dumneavoastră nu refuzați cazurile astea? Nu. Și ce înseamnă asta, nu? Înseamnă două lucruri. Ori sunteți foarte bun, ori sunteți nebun. Sau oameni două deodată. Și bun și nebun, a? Păi da, în chirurgie trebuie să ai un pic de nebunie. Cam așa e. Adevărul că eu n-am văzut chirurg sănătos la cap. Eu n-am întâlnit până acum niciun. Ar trebui să fie asta. Profesor în chirurgie, da. Deci mai nebun ca el n-am văzut eu încă. Deci vă zic sincer, eu n-am văzut chirurg sănătos la cap, pe cuvântul meu. Bine, bine. Ok, hai te cred. Deci, oricum trebuie ajutați, mă, oamenii ăștia, nu trebuie lăsat în pace. E adevărat, trebuie să știi ce să-i faci. Într-adevăr, el știe riscul lui. Și eu intru în risc cu el, dar trebuie știe și el că e un risc foarte mare. Dar e un risc cel mai mare, eu dacă îl las în pace așa. Corect, da. El după aceea ajunge la o tromboflebită profunda, care aia nu se mai tratează. Ajunge piciorul lui, uite așa, și asta din cauza mea, că mi-a fost mie frică ca medic, nu? Deci nu e așa. Corect, trebuie așa. Trebuie rezolvat cazul. Da. Corect, deci i-am dat medicații timp de 2 săptămâni. L-am pregătit cu colaborare cu un medic cardiolog de la el, de acolo din oraș. Ne-am înțeles foarte bine, i-am dat până când a scăzut puțin cheagul respectiv și am putut să-l operez. Da. Claudiu vorbește de nebunie. Domnul doctor, e nebunatic aici, dacă ne este din direct de fiecare dată, eu știu un om sobru și foarte serios. Hai să vă povestesc o fază. Când tu ești mai nebun când... Poți să povestesc o fază care să fie sprijinul afirmațiilor mele? Cu chirurgii că toți sunt ușor luați? Deci fiți atenți aici. Nu cred că e cazul. Acum mult timp am copilărie. Vă rog frumos să nu-l ascultați. Ba da, am avut un accident de mașină. Stați un pic, un accident destul de grav de mașină cu buba la cap, de atunci am buba la cap. Și eram toți cei 4 care eram în mașina respectivă și care, încă o dată, a fost un accident destul de grav. Eram într-un salon internați, toți 4, la chirurgie. Cu operații, cu intervenții, toți eram... Vine chirurgul care se ocupase de noi și salut, e un om absolut extraordinar, domnul doctor Silaghi, din Câmpul Moldovenesc, care la un moment dat era șeful de la chirurgie, de la spitalul de acolo, și intră în salon. Vă dați-mă, noi eram toți terminați, vai și de capul nostru, unii fuseseră prin comă. Deci intră el și se uită așa la noi șugubăți. Băi, ce cu liniștea asta aici? E ședință de spiritism? Păi e omul simpatic. De ce? Da, simpatic. Simpatia asta frizează nebunia. Vreau să zic o treabă. Deci, oamenii în general, când merg la medic, nu merg cu plăcere mare, maximă, să știi. Bine, deci au stres deasupra lor, au o presiune asupra lor și atunci, automat, când vii așa cu nasul în sus, tu uiți încruntat la ei, păi face bine, scuzați-mă de expresie. Deci trebuie să fie un pic mai deschis. Corect. Da, așa zice un medic despre... Dacă ești mai zâmbăresc, zice aia, asta e descupluta. Am înțeles, da. Noi îi spunem nebunie, asta îi spuneți profesionalism. Vreau să spun o treabă. Deci, nu poți să împaci pe toată lumea. Sunt unii care îți plac așa, alții îi plac din asta, într-adevăr. Ciufuți, că trebuie să fie așa. Ciufuliți, adică nu stă bine freza. Să te uiți urât, să încruntate toată ziua, vorbești cu țibete, cu din asta de autoritate. Da, mă rog, asta e vremea lui Ceașca. Eu vă știu, glumesc, dar serios în același timp. În timpul operației, să știi, sunt captat 100% numai acolo. Știi de ce e domnul doctor serios, așa? El e de fapt supărat că nevasta e ginecolog și a dat seama el că și-a găsit greșit meseria. Nu, să știi. O salutăm pe doamna doctor. Da, o salută tu. Eu n-aș vrea să fac niciodată. Da, știu, nimeni nu. Ginecologie, nimeni nu vrea. De-aia majoritatea ginecologilor sunt bărbați. Mie îmi plac, dacă vreau să vad o femeie, să o vad curată, frumoasă.
Da, mă, bolnava, mă. Dar să știi că e foarte serios așa. Și aveți o familie foarte frumoasă. O salutăm pe soția noastră și doi copii frumoși și deștepți, olimpic la matematică, băiețelul. Abi? Abi ajunge prim-ministru țării. Da, domnul, prim-ministru al Palestinei, al României, eu știu, al Iugoslaviei, oricum, orice. Al Iugoslaviei, al Americii, probabil, da. O fi auzi? Prim-ministru al Americii. Al Americii, da, prim-ministru al Americii. S-a apucat să întrebe dacă pe soția ați tunat-o, dar eu din câte știu eu o femeie nevasta mea nu avea nevoie de ce... Arată foarte bine, la 40... Da, știu, mă tuneze. Nu, auzi, nu trebuie să pui în ziar treburile asta, că găsești foarte repede din ăștia. Da, găsești. Da. Bun. Cum explicați, nu mă explic, nu. Așa e inexplicabil. Faptul că nu aveți recidive de atâția și atâția ani, că se vorbește despre faptul că varicele revin într-un fel sau altul dacă nu neapărat nu sunt operate. Dar nu pe același... Pe fond genetic? Deci nu în același loc. Și în asta constă... Păi da, hai să zic așa, dacă apare în alte locuri sau... Fii atent, știi care e chestia? La mine vin oamenii, deci e gratis, cum am zis tot timpul. Deci până la 1 an, 2 ani de zile, care apare ceva, am mutat noi de ceva. Deci odată am operat. Odată am operat. Mai vine la control și îl facem și îl consultăm. Dacă mai apare o vreuna, da, e gratuit, îl fac și nicio problemă. Acum, dacă vine unul la 4-5 ani, dar n-a venit nimeni să-mi spune, domne, uite, am fost operat acum 5 sau 6 sau 10 ani de dumneata și a apărut. Dar faceți atât de mult de timp? Da, de când suntem în clinică, tot facem noi varice. Bun, deci varicele spuneți că în același loc nu revin, dar vasele sparte. Vasele spate, da, revin. Revin? De ce? Da. Dar nu revin ele în singur. Deci apar în alte zone. Dar de ce? În special, deci uite la ea. Eu sunt sigur că ea face cu ceara fierbinte. Asta e un caz. Numai cu ceara fierbinte. Deci epilarea cu ceară fierbinte îți determină apariția acestor vase sparte? Una din cauze. Băi fierbinți, solar, soarele foarte puternici. Toate astea. Și fundul genetic contează. Termice de-astea. Da, termic, da. Și fundul genetic. Și fundul genetic. Contează enorm de mult pentru așa. Ați zis fundul genetic și nu înțelegeam ce e aia. Eu mă uitam, eu chiar am văzut dacă reacționez sau nu. Chestia aia genetică. Deci nu să spuneți că epilatul cu ceară fierbinte, băi fierbinți, statul la plajă foarte mult, solar. Astea sunt pentru... Dar spuneți că vasele sparte revin nu din cauza faptului că greșește medicul, ci eu bănuiesc că e o chestie genetică. Domnule, te aranjezi, după care continui la fel și probabil... Și odată le faci, de exemplu, într-o zonă anume, este posibil să apar altele în alte zone. Și atunci, dacă una care are grijă de picioarele ei și trebuie să apare estetica cât mai se poate mai mult și să aibă picioare foarte frumoase, vine când eu am fete, când apare câte 2-3, vin, pac, în 5 minute a plecat acasă. În 5 minute, dacă de exemplu, e un laser care le face. Ia, arătați-le depinde, acum depinde cât ai de mult. Dacă ai 2, 3, 4 ani, 5 minute ai făcut. Dacă ai tot peciorul, scuze, deci ăsta, de exemplu, e o chestie operabilă. Cum e mai bine? Deci ăsta e într-o fază incipientă. Eu nu văd numai un pic singur picior. Deci e într-o fază mai mult decât incipientă. E bine în situații de genul ăsta să operezi asta ce are ea? Ce vorbim de operație? Sau nu știu, să intervii, să nu știu, să faci acolo incizie sau ce faceți dumneavoastră cu laser sau ce faceți. Nu știu, întrebarea dumneavoastră. Dar e bine acum sau să lasă să se mărească un pic? Încă nu e definitiv. Nu e definit. Deci așa ceva încă nu este. Deci când apare exact ca un vas, par se vede ca un fir de păr albastru sau roșu, că-s două culori, care e bine delimitate, adică se vede, nu o chestie difuză. Și 5 minute le-ai făcut și ai plecat acasă? Hai să zic așa, eu în 30 de secunde pe un fir. Dacă are 10 fire, înseamnă cât? Da, și după aceea trebuie să rămână internată, n-are voie să miște, mai are voie să stea cu picioarele în sus. Ce să miște, Bogdan? Eu stau numai cu picioarele. Ce să nu miște? Ce să miște? Niște fire ce... Mișcă, domnule, mișcă! Ce să nu miște? Deci și-a făcut pacțat și a plecat la revedere. A plecat acasă. Deci pleacă imediat. Dar poartă pansamente? Poartă nebunii de genul? E posibil să-i punem un pansament timp de o oră, două. Acolo unul mic. Vasele sparte, varicile, când e mai bine să le operăm? Vara sau toamna sau iarna? Oricând. Deci nu există că, domne, vara e cald și se infectează și... Nu se infectează. De ce se infectează? Dacă lucrăm noi... Acum, vreau să spun, vorbești de transpirație. Și când ești iarna și te îmbraci cu o grămadă de haine, nu transpiri, transpiri și acolo. Deci, corect. nu transpirație înseamnă care, deci dacă lucrezi
cu niște instrumente sterile, perfect și totul este corect, nu are voie acolo să facă infecție. Doamne, trebuie să o filmăm și noi pe doamna aia. Nu vine în emisiune? Nu vorbiți să vină în emisiune, doamna? Cuvântul o să o chem. Deci chemați-o să ea e un om deschis, uite, eu nu știu dacă mă vede acum o sau nu. salutăm cu drag. Tu de care? Dacă vine, dacă nu vine, nu mai salutăm. Zici de doctorița care am operat-o, nu? Da, aia de 70 de ani. Da. Care ați spus că... E un medic, să știi, un medic. E un om foarte deștept, da. E un medic, da, e un medic de familie. Și mă încântă, da, să știi, ăștia cred că vor să facă încă cu ea. Lăsați, domnule, repede, lăsați-vă, deci vor să o vadă după 2, 3, 4 săptămâni, știi? Nu, 3 săptămâna viitoare vin la noi în emisiune. Cum o cheamă, doamna? Aduceți-l în emisiune. Să ne spună, a durut-o, n-a durut-o. Da, eu vin cu ea, dar trebuie să-i spun. Să vedem, așa și vin cu ea. O anestezia și o duceți în emisiune. Și vă arătam cum era înainte. Sper că ați observat-o, fetele. O tranquilizați, o anesteziați și o duceți în emisiune. Nu facem așa ceva. Nu, vine, auzi? Deci n-are, vorbește mai frumos decât noi toți. Deci la 70 de ani ziceți că arată de 30. Da. Păi, dar ce fel de doctor sunteți, domnule? Asta sunt Dumnezeu, înseamnă Dumnezeu, nu sunt doctor. Nu am făcut un... N-am făcut zeu eu. Zeul lui Bacher, n-am ajuns încă. 0788 sau mai simplu, ca să... Nu știu, să le închidem și gura unora care ne tot bat la cap cu telefoanele mobile. Sunați, domnule, pe telefoanele fixe dacă aveți întrebări, că tot la noi vin și telefonul mobil. Secretul nostru, tu nu ai apucat că n-ai fost aici. Dacă spuneți că l-ați văzut în emisiune, că l-ați urmărit, pentru asta vă oferă consultația gratuită dacă ați fost atenți la emisiune. Deci ai negociat? Bravo, mă, micule, bravo! Te-ai descurcat! Sub frumusețe eu mă aplic, domnule. Și eu mă aplec să luăm publicitate.